Atunci când zâmbesc, nu pot să vorbesc și toată lumea râde de mine că tac. Mai bine mă duc cu capul înainte decât cu picioarele. Mi-am rafinat păcatul, căcatul și acum patosul. Inocența e un arhaism, retardatule, adolescentin. Sunt leneș, încă nu stau să-mi pierd timpul cu nimicuri. E dovada unei rațiuni aproape perfectă. Lumea vomei îmi face creață. Ființă, ce cuvânt ridicol. Ființă este orice. Pot să fac un abstract. Ca să arăt frumos, îmi dau foc. Diversiunea care miroase a petarde mă lasă rece. Mă piși pe generația mea, încât vulpile bătrâne n-au de ce să fie invidioase. E și ăsta un act de curaj, scos din consum, sub comunismul pantofilor roz, jucându-mă Tetris, calculat în viața reală, mi-a dat cu virgulă cremoasă. De ce nu mă ajută Dumnezeu? Dar tu de ce nu-l ajuți? Ești în urmă mult, tâmpitule. Tâmpit, dar bun oportunist. Puterea se împarte la doi părăsiți. A avut cine să-l învețe. Sfințenia mea constă într-o țicară după masă, aprinsă cu ochii închiși. Pot să mor oricând, dar nu iau ce-am făcut cu mine pentru alții. Viteșie, răbdare, evoluție, toate mă urc la rândul lor. Nimic nu învie. Mă citești, Arsenie? Și tu pe mine? De ce ai face? Ești egoist, nu? Totul se rotește. Totul începe de la era odată România, sub un ghiot cel needucat, și se termină cu anarhia. Nu tu ai spus-o? Mai bine stau și aștept neașteptarea. La fel a fost și ieri. Mă rot pereții. Am wireless în iarba mizeriei șeruite. Pe capodopera vieții mele mediocre s-au așezat prostituatele din Șuriu. Câștigate cu nesimțirea renașterii pe Facebook, am învățat maimuța să respire și să numească. Ce lucru grozav! Duceți-vă undeva cu lumea voastră. Mai bine nu știam ce se întâmplă și eram fericit. Tu știi cât de greu e să fii geniu? De-aia ai ce să încerci mereu ca să nu visezi. Nu știi.